Ok, ne-am întors, am făcut o programă la Bedicam. Episodul al treilea din Happy Wheels. Call of Duty, Can You Survive? Matrix! Ok, data trecută am jucat Pogo Fight. Cred că trebuie să-i salvez pe ăștia. Luați scaunul. Bă, nu știu cum se opresc. Gata. Gata. Ok, troll level, nu-mi plac asta troll. Rope swing. Dacă mai țineți minte în episodul anterior că de mult mai enervat, primul rope swing hard. So close. El să-mi taie știți. YOLO! Papa head. Say goodbye head. Pogo Fight version 2. Ok. Albert? Nu cumva e Albert care l-a numit Jacksepticeye? Who cares? Assassin Andrew. Nu e el. Dar tot l-a chemat pe asta Albert Jacksepticeye. Pe asta pe asta parcă l-a chemat Steve. În ce poziție a murit? Facă, nu am rezolvat asta încă. Source Row, S-P-O-L. Hey! Cred că o să-l chem pe ăsta Timmy. Îmi place mereu numele de Timmy. Hey, Timmy! Timmy! You little... El pe Santa. Timmy? Iar... Știi ce-i de făcut. Da, uite că știe. Hedge! Triplu! Casi! Fuck it! Casi! Nu puțin să așa. Yeah! Ok, nu știu, trebuie să mai slăbească. Ok, rope swing. Nimeni încă nu mi-a făcut mape pentru că încă nu știu genul meu, nu știu cum îi cam pe ăștia și nu o să le facă. Îl cheamă doar pe ăla Timmy și pe taică său David. Da, irresponsible dad. YOLO bitches! Hey, partea cealaltă! Ok, asta a fost chiar lol. Da. Îmi plac jocurile Source Row. E un Timmy's Row. Da, e un Timmy's Row. Ok, nu am făcut ce trebuie, deci... Boom! Am o idee. Trebuie să-l bag pe ăsta în plumb. Fuck it. Nu. Așa. Dublu. A dat dublu Timmy. Așa.
cam am ratat, dar who cares? Du-te înăuntru. Băi, ce loser. Dai! Nu știu. Iar și ne-a revenit lagul. În sfârșit. Oh, cum am murit. Uite, ăla-i David. Aia că trebuie să iau skill. Așa. Asta deci e David. Asta e Timmy. Oh, get back! Și am luat. Lasă-mi pe înregistrare și o să editez. Să-i... Model desen. Stai puțin. Gata! Sper că s-a văzut pe înregistrare ce am scris. Dacă nu, era haha bele. Pogo Fight. Ok. Acum ne-am dat seama de aplicație. Welcome to Pogo Fight. Ok. Asta va fi simplu. Ce v-am zis? Oh, sari. Boom, bitch. Ia tu sari. Hei, nenea, segway. Boom, bitch. Moșu. Bine, s-a blocat jocul acum. Cam atât cu acest episod, va dura mai puțin, știu. Eu am fost Max Style și ne revedem la un alt episod. Dați un high five.